Salutare tuturor, Anz Herman și bine ați revenit la un nou videoclip de pe acest canal. În acest videoclip vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru numărul de 1000 de abonați. Este un milestone foarte, foarte mare. Și să vă mai arăt puțin, să fac un fel de foarte scurt update al acvariului marin. Acesta este un videoclip pur și simplu care va fi numai ca să nu vedeți altceva, adică va trebui pur și simplu să fie ceva interesant la care să vă puteți uita. În acest videoclip vreau să vă mulțumesc pentru numărul de 1000 de abonați. Sincer, când am început acest canal de YouTube, nu m-aș fi așteptat să ajung la acest număr. Practic, este un număr foarte mare. Și pentru mine. Tocmai astăzi de dimineață am primit și un fel de... Da, a fost un e-mail de la YouTube prin care mi s-a spus că am deblocat și acel feature de community post. Deci veți vedea și acele lucruri. Voi încerca să fac relativ des community post-uri și tot felul de pull-uri în care să votați anumite lucruri. Acum să vă spun câteva lucruri despre acvariul marin. Coralul Xenia o duce destul de bine. Nu am avut niciun fel de problemă cu ea de la ultimul update. Cum ați putut vedea mai devreme, este și melcul Nasarius. Vedeți, este foarte, foarte micuț. Este prima oară când vi-l arăt. Este foarte micuț, dar sper să crească. Adică eu l-am de câteva luni. Cu siguranță a mai crescut, doar că aparent crește destul de încet. O să-i mai cumpăr încă vreo 2 melci și melci care să stea pe sticlă. Pentru că, după cum puteți observa, am tot curățat sticla aceasta din față, numai aici am lăsat o micuță zonă pe care n-am curățat-o, dar aceea momentan așa va rămâne, pentru că am observat acolo niște creaturi care au rămas pe sticlă și pe care am dorit să le țin. Am mai aflat ce erau acele micuțe creaturi albe. Uitați-le aici. De pe sticlă. Ok. S-au văzut. Aceste micuțe creaturi albe ar fi niște, ca niște feather dusteri, ca acesta de aici, doar că alte specii și rămân așa mititei, foarte mici. Sunt semne că bazinul are o biodiversitate foarte bună. Practic sunt niște filter feeders, adică se hrănesc prin filtrarea apei. Ca și aceștia, adică au tot așa, sunt niște viermi cu tub care au o micuță coroană cu care se hrănesc și filtrează practic apa și prin tot felul de microorganisme. Probabil că am un microbiom destul de ok datorită faptului că bazinul arată și așa, adică sunt foarte multe alge, dar dacă este să ne uităm în spatele acestor lucruri, am putea observa un microbiom destul de interesant, mai ales că pur și simplu din apă am luat cu pipeta niște micuțe probe, sample-uri, și le-am pus la microscop și am observat foarte multe creaturi. De foarte multe ori noaptea, dacă vin cu o lanternă prin zona aceasta pe aici, văd foarte multe copepode, nu știu de ce se adună, și la fel și aici mai jos. Aici este refugiul și mai jos, că noaptea refugiul este luminat. Probabil veți vedea aceste cochilii pe aici. Le tot pun, le scot și le pun, datorită faptului că acel hermit crab mare încă nu și-a găsit o cochilie cum trebuie și tot caută cochilii. Acesta este cel mai micuț. Și-a schimbat și el cochilia de ceva timp și a năpârlit acum câteva zile. Acolo era când a năpârlit și se poate numi năpârlire, probabil. Pur și simplu și-a schimbat exoscheletonul vechi.
Era acolo și era pur și simplu cochilia, el se băgase în cochilie și era fosta lui piele, ca să spun așa, lângă și m-a speriat foarte mult pentru că am avut impresia că a ieșit și murise. Pur și simplu m-am speriat, doar că m-am uitat așa un picuț și am văzut că pur și simplu deodată s-a ridicat cochilia și l-am văzut ieșind și a coborât de acolo. Când am făcut ieri schimbul de apă, am scos și acel scheleton. Din nou, mercurinasariu se plimbă pe sticlă. În spate a început să se mai micșoreze numărul de alce din spatele rocii, dar a început să crească aici, în dreapta. Foarte, foarte ciudat. Bila de chidamorfa a mai murit, o bucată mai din spate. Eu o pot vedea, dar momentan este în regulă. Probabil că nu mai avea destul nutrienți cât să întrețină și acele filamente. Așa că o parte au murit, dar acum văd că nu mai au niciun fel de problemă. Aici am pus acel micuț recipient cu Coraloxenia. Știți că era pe pervaz. Am realizat faptul că nu primește lumină specială și temperatura fluctua mult, mult prea mult. Adică se încălzea prea rău, după care se răcea, după care nu era bine. Așa că l-am pus acolo și asta a rezolvat și problema cu lumina. Am avut grijă să nu-l pun nici într-o lumină foarte puternică, adică, spre exemplu, direct acolo să fie luminat. Este așa într-o zonă mai bună ca și iluminare. Și problema temperaturii, pentru că se egalizează temperatura din vas de acolo. Și ce s-a întâmplat? Ieri când am făcut un schimb de apă, din păcate, știți că eu aveam un feder duster acolo unde este acel recipient, l-am deranjat datorită faptului că bila de chidamorfa se ridica foarte mult zona unde era el către suprafața apei și era pur și simplu afară din apă. Nu se mai deschidea, nu mai ieșea din tub pentru că era afară din apă și mai era umed doar datorită faptului că suprafața apei se mai mișca. Și am încercat să-l iau, să-l pun mai jos. Dar când l-am luat, s-a panicat și a ieșit din tub, viermele. Am încercat vreo jumătate de oră să-i pun tubul lângă el pentru că a început să se meargă. Și m-am speriat, am crezut că va muri. Așa că l-am luat foarte rapid și l-am pus în acel micuț recipient unde este și coralul. Și am căutat pe Google să văd ce se întâmplă, dacă mai are șanse. Și foarte mulți oameni spun că uneori fac acest lucru, ies din tub și pur și simplu voluntar, pentru că așa își doresc, spre exemplu, sunt într-o zonă cu un flow prea mic, cu un curent al apei prea mic și nu primesc destul de multă mâncare și ies și își creează un alt tub. Așa s-a și întâmplat. A doua zi, adică astăzi, când m-am uitat către cel recipient, l-am văzut și am văzut că atunci intrase într-un tub. Am mișcat un picuț recipientul și intrase într-un tub pe care și-l făcuse. Ceea ce este foarte bine, o să-l mai țin acolo încă o zi, două. Și după aceea îl voi pune înapoi în bazin cu foarte mare grijă, pentru că mi-este tare frică să nu cumva să-l mai sperii și din nou să iasă din tub, pentru că ar fi o problemă foarte mare. Deși totuși, dacă știți cumva cum l-aș putea scoate de acolo în siguranță fără să-mi iasă din tub și fără a-l stresa, vă rog frumos să-mi spuneți în comentarii, pentru că nu știu. Și va trebui peste câteva zile să-l mut, pentru că practic nu se va putea hrăni în acel recipient micuț. În schimb, aici sunt niște alge care au apărut odată cu roca. Când am cumpărat roca, au fost și aceste alge. Sunt niște alge roșii. Au crescut o vreme, după care s-au oprit și au rămas în stadiul acesta. Sunt foarte mate, ca să spun așa, adică nu sunt, sunt pur și simplu mate și rotunde. Foarte interesant. M-am gândit că poate ar fi dragon breath, dar nu sunt așa ca hârtia, ca să spun așa. Sunt pur și simplu ca niște cilindri și nu mai cresc. Sincer, nu știu ce sunt, dar eu cred că sunt niște alge. Pentru că mai sus am dragon breath,
Sunt și niște hair algae printre, uitați. Stați că vă uitați și aici, niște dragon breath. Și mai sus. Este foarte supărător pentru că în viața reală lumina este mult, mult mai bună. Doar că astfel prinde această cameră. Și nu știu exact ce sunt, pentru că v-am arătat dragon breath. Și aceste dragon breath de pe roca mai sus au venit tot cum ea, când am cumpărat-o. În schimb, ce vreau să vă mai arăt este faptul că algele coraline s-au înmulțit foarte mult pe rocă. Nu mi-am picuț. Și... ok. A schimbat un picuț lumină. Uitați, algele coraline s-au înmulțit foarte mult. Acum vă pot arăta și Dragon Breath-ul mai bine. Vedeți? Sunt acele roșii și aceasta este pur și simplu diferită. Și pe acolo văd că mai crește. E destul de interesant. Bineînțeles că am decis să le țin. Acum puteți vedea bazinul cum nu l-ați mai văzut. După cum puteți observa, algele coraline au crescut destul de mult. Mă bucură doar că nu înțeleg de ce nu încep să crească și pe aceste roci. Probabil datorită faptului că sunt pline de alge, dar acolo, spre exemplu, nu sunt alge, aici nu sunt alge și nu văd de ce n-ar putea crește. Ceea ce îmi place cu aceste alge coraline și când cumperi rocă vie direct este faptul că vine cu o biodiversitate foarte mare în materie de alge coralină. Și am mai văzut că poți să cumperi alge coraline, practic niște spori, niște sticluțe, dar pe care le poți adăuga, doar că, din câte am înțeles, numai un singur tip, o singură specie și, spre exemplu, eu am unele, nu le știu acum exact subspeciile, dar sunt acestea, am unele mai roșii, uitați, am unele care creează un fel de crustă și se ridică, acelea din aproape centrul imaginii, efectiv creează o crustă. Am unele și mai roșii. Uitați acolo. Ok. Unele un violet foarte închis, cum e aceea. Și am mai observat unele sunt sub bila de macroalge, care sunt foarte lucioase, ca să spun. Așa. Și arată foarte interesant și îmi place acest lucru. Faptul că sunt foarte multe specii. Eu mă mai gândeam să mai cumpăr o bucată de rocă vie, probabil aceasta este rocă vie din Indonezia, mă gândeam să cumpăr din Caraibe sau ceva de genul acesta, doar că momentan nu vreau pentru că nu pot să ajung la Cluj sau astfel. Dacă știți pe cineva care poate trimite rocă vie și o bucățică foarte mică în apă, să-mi spuneți, un magazin sau orice, pentru că eu vreau să pun foarte multe, să creez un microbiom foarte, foarte interesant în acest bazin. Pentru că, practic, din acest motiv am și creat acvariul marin. Așa. Din acest motiv am creat și acvariul marin, pentru că îmi place mult mai mult față de acvariul de apă sărată în principiu datorită biodiversității și acestor lucruri. Deci v-am spus, dacă cunoașteți pe cineva care poate trimite rocă vie, care vinde rocă vie sau un magazin, care vinde rocă vie, care o trimite în apă, ambalată în apă, să nu ezitați să-mi scrieți în comentarii. Și cam acesta ar fi videoclipul. Vă mulțumesc încă o dată pentru 1000 de abonați. Nu mă așteptam să ajungem vreodată la acest număr. A durat 3 ani. Dar eu sunt bucuros și, după cum v-am spus, vor urma multe community posturi și vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru acest lucru. Dacă v-a plăcut, dați un like, abonați-vă acolo jos și apăsați pe clopoțel și noi ne revedem și ne reauzim săptămâna viitoare la un nou videoclip. La revedere!